E somn. Ele é somn. E что там? Dormi tudo. Ventul lung. Ăsta e faza zilei, pe Pro TV acolo, în colț. Mai Acolo, Beluț. Dar să nu moară dacă nu mâine le-o trimit. Nu dau la des? Băi, scoală-mă de acolo. Beluța, ți fă mă tata acolo. E caldă, mă. Oare de căldură? Dar totuși parcă n-am mai văzut mătii Nu, ăsta așa ai învățat, mă. N-ai văzut stă pe picior peste picior, că